Bun găsit tuturor! Ce știm despre viață? Care este baza sa? Baza depinde de propria noastră stare interioară, de propria noastră autoreglare. Pe lângă simțurile percepătoare, le avem și pe cele creative, pe care, din anumite motive, preferăm să nu le amintim. Mai devreme sau mai târziu, fiecare dintre noi are un moment în care trebuie să ne alegem pe noi înșine, înlocuind sfaturile și instrucțiunile părinților și profesorilor cu propria noastră decizie ce să facem cu noi înșine în această viață. Și în această etapă vor avea noroc doar cei care vor lua orice decizie în scopul lor. Cei care au reușit să răspundă la întrebarea cine vreau să fiu și cine vreau să devin, chiar și cu o decizie greșită, vor avea succes, deoarece creează. Abilitățile speciale sunt dobândite doar de oameni decisivi și duc la cele mai neașteptate drumuri. Oamenii au uitat că pot folosi nu numai energia electrică, ci și alte tipuri de energie, de exemplu mentală, spirituală, intelectuală și emoțională. Mintea noastră, ucigașul realității, așa spun textele indiene, mintea este cel mai mare obstacol în calea oricărui scop, este materială și este cel mai puternic consumator de energie. Yoga, meditația, antrenamentul pot schimba procesele pe care le începe mintea destructivă, dar pentru aceasta aveți nevoie de o dorință. Propriile noastre dorințe pot fi numite pe bună dreptate motorul universului. Circumstanțele externe, adică interferența exterioară, ne fac mintea destructivă, dându-ne dreptul natural la dorințe și împlinirea lor către factori externi, devenim un instrument în mâinile dorințelor altor oameni pentru distrugerea noastră. Cu alte cuvinte, ne autodistrugem, devenim nesemnificativi prin propria noastră voință, inacțiune și lipsă de voință. Conducându-ne într-un stil de viață al consumatorului pe canapea, cu telecomanda în fața ecranului, înconjurați de aceiași zombi mascați în care am devenit noi înșine, suntem aduși la ascultare neclintită și respectarea necondiționată a tuturor interdicțiilor și regulilor, fără a ne oferi ocazia să ne gândim la propria noastră esență individuală. Lipsindu-ne de autocunoaștere, suntem transformați în nimic. Oamenii sunt atât de sensibili la influențele exterioare încât au uitat cine sunt. Cum să-ți amintești cine ești? Mai întâi trebuie să-ți eliberezi conștiința și să aspiri resturile acumulate în creier de praful destructiv. Schimbă-ți atitudinea psihologică față de propria ta viață. Nu respecta liniile directoare ale altor persoane, ci implementează-le pe cele curățate anterior în locul celor vechi. Dezvoltă-ți propriul model de comportament și crede în visele tale. Alege și dorește să fii tu însuți, să recunoști ceea ce vrei cu adevărat și nu ceea ce sistemul, obiceiul sau teama de schimbare necesită de la tine. Privește-te cu ochii externi din lateral. Dacă ai văzut în tine concentrarea doar pe nevoile zilnice și fizice, atunci lucrează-te la nivel mental. Ca și tine, vezi în tine calitățile nerevendicate și începe să le dezvolți. Scapă de responsabilitățile împovărătoare, care ți se impun împotriva voinței tale. În caz contrar, te vei conduce într-un cerc nesfârșit vicios. Monotonia ucide mai repede decât cataclismele, mai nemiloasă decât războaiele, fără a lăsa nicio speranță pentru ceva nou, creativ și dorit. Dacă ceva a mers prost cu o încercare de a-ți aminti cine ești tu, au apărut îndoieli și justificări pentru neputința ta, atunci aceasta este și alegerea ta și atunci nu ar trebui să dai vina pe nimeni altul decât pe tine. Dorința are întotdeauna oportunități, iar lipsa de voință
are motive. Viața începe nu când te-ai născut în lume, ci când lumea se naște în tine. După ce ți-ai analizat ființa într-o zi, te naști din nou, deja nemuritor. Dacă dorințele și obiectivele tale fie nu există încă, fie le-ai determinat în conformitate cu un șablon impus ție, sau te-ai săturat să acționezi fără a le aduce mai aproape de realizarea lor, atunci înțelegerea căii greșite te va prinde inevitabil oricum, dar este prea târziu. După ce ne-am legat de codul căutării pentru confortul corporal și bunăstarea financiară ca rezultat, acceptăm inconștient regulile jocului impuse de sistem. Muncă, naștere, muncă, moarte. Apoi toate dorințele asociate cu autocunoașterea și creșterea spirituală devin secundare și amânate pentru mai târziu, și acel mai târziu nu va veni niciodată. Valorile spirituale sunt mai puțin exprimate, nu pot fi atinse, nu pot fi mâncate, nu pot fi adulmecate, încetează să mai existe pentru numerotarea materialiștilor. Crearea unei imagini artificiale în ochii altora a devenit mai importantă decât a te cunoaște pe tine însuți. Mass media varsă în mod deliberat absurditatea și schizofrenia psihologică în urechile libere. Oamenii devorează cu urechile toate gunoaiele care îi stropesc zi de zi, fără să se gândească la sursa masei putrede de deșeuri din capul lor. Răspundeți-vă la întrebarea: de către cine și pentru ce a fost reproiectată istoria, știrile, evenimentele? Oamenii au încetat să mai pună întrebarea: cine sunt și vreau asta? Am uitat cu toții cum să vrem. Vrei să știi cum poți să-ți simplifici mintea? Contrar așteptărilor tuturor celorlalți, învață să îți creezi dorințele fără gânduri negative. Crede în ceea ce îți dorești cu adevărat, ceea ce ai cu adevărat nevoie, interesează-te, găsește-ți abilitățile. Găsește-ți o întâlnire fără a deveni un instrument, un ostatic al dorințelor altor oameni, ghidat de propriile tale dorințe. Dacă adevăratele tale dorințe vor deveni realitate, depinde doar de tine. Dacă mintea ta, ucigașul realității, este împotriva intențiilor tale, atunci lasă-ți mintea să fie dușmanul tău. Un dușman inteligent este întotdeauna mai bun decât un prieten prost. Gustul pentru viață vine doar dacă te străduiești pentru ceea ce îți dorești tu. Trebuie să te asculți și să iei experiența din trecut ca aliat. Cel puțin cred că ai făcut deja o listă cu ceea ce nu dorești. Dacă tu nu știi ce vrei, atunci cum poți aștepta împlinirea dorințelor? A face același lucru în fiecare zi și a aștepta rezultate diferite este o prostie. Dacă dorești să creezi ceva, atunci mai întâi trebuie să te poți crea pe tine însuți, fără imitarea altora. Cum te creezi pe tine însuți? Aceasta va fi lumea din jurul tău. Poate fi plină de iubire, bucurie și pace. Dovedește-ți-o. Fiecare dintre noi este capabil să devină un creator dintr-o mică particulă a Universului. Rețeta este simplă. Controlează-te și gestionează-te, sincronizând amplitudinea și frecvența dorințelor tale, și apoi personalitatea ta se va opri din degradare și se va vindeca nu numai de dragul corpului. Simte gustul propriei energii individuale, iar lumea va înceta să ți se pară îngustă și plictisitoare. Verifică-ți limitele a ceea ce este permis pentru tine, dorește doar și totul va funcționa. Schimbarea începe întotdeauna din interior mai întâi. Dacă nu vrei să lucrezi la tine, alții o vor face și o fac deja.